Azi sunt fericit, la Profi am venit. Mi-am luat și de grătar. Sau poți opta pentru un stil vegan. Astăzi am zâmbit, reducerile au înnebunit. Iau prăjitura la pachet, șampania ne dă ritmul perfect. Gașca mea câștigă așa în echipă, într-o clipă. Hai și tu la Profi acum și câștigă!